satul Boholț e scos în evidență de domnul Vasile Joanta. Oare de ce? Păi, eu cred, cinstit, fără să pară... Laudă. Să, nu, nici patetic, nici... Eu cred că fiecare dintre noi avem niște obligații și inclusiv față de lucrurile în care ne-am născut. Ați simțit lucrul ăsta? Cum vi s-a arătat? Păi eu vă spun să doar... faceți treaba asta? Seara când mă duc la baie, mă urc pe picioare și încă mai am noroi din boț. Cam asta și văzând satul că începe să se ducă, tinerii au plecat. M-am gândit ce pot face eu ca să-l fac cunoscut. Și vă mărturisesc că a început să fie cunoscut. A început să fie cunoscut. Avem solicitări de la artiști din Argentina, din Iordania, din Finlanda. Deocamdată nu ne putem permite fondurile ca să le plătim transportul din Argentina. M-ar costa cât mă costă o aproape toată tabăra. Deci, primul și cel mai important lucru a fost să prezentăm satul și să creăm o memorie, hai să zicem, materială, dacă vreți, lucrările de pictură, de sculptură care le realizează artiștii, pentru cei care vin. Pentru că satul se schimbă. Se schimbe de la un an la altul. Unele case cad, altele, oamenii încep să le repare, ceea ce e frumos. Unii au început să repare încercând să păstreze arhitectura, stilul, culorile. Alții au făcut niște chiciuri, au pus tablă pe acoperiș și aici nu vedeați niciodată tablă. Dar, mă rog, treaba lor. Însă satul a început să se miște, a început să aibă conștiința proprii valori. Inclusiv colegele mele de generație, fetele mele care sunt de 75 de ani ca mine, au înțeles că lucrurile, că satul poate să trăiască, se pot găsi soluții să fie cunoscut și încercăm în continuare, pe lângă tabără, sper, una dintre problemele dificile ale satului ăsta a fost faptul că numai o parte dintre boholțeni au primit titlul de proprietate. Am avut probleme, trebuie să recunosc, cu primăria din Beclean, care s-a purtat extraordinar de rău cu oamenii ăștia. Le-a luat pentru nimic o pășune, a trebuit să ne judecăm cu ei. A fost o întreagă vizire de care nu vreau să mai aduc aminte. Și vrem, ceea ce vreau în final, ca oamenii, după ce primesc titlul, să încercăm să facem un gen de cooperativ, un gen de asociere, ca să mai și facem ceva, ca oamenii să nu stea numai cu mâna întinsă la apia. În mod normal, în agricultură din România, ar trebui să trăiască din ce produce agricultura, nu cu mâna întinsă din ce ne ajută apia. Apia trebuie să fie un ban suplimentar ca să te ajute să lucrezi, dar nu câștigul esențial. Ori, din nefericire, această treabă se întâmplă în toate satele, în Boholți, în orice caz, și din nefericire de această situație s-a profitat extraordinar de mult, în general, administrațiile comunelor. O cultură a satului implică și liniștea sufletească a unui sătean. Evident. Nu mi-ați răspuns la întrebarea, vin bani din această acțiune sau cu ce susțineți această acțiune? Până astăzi nu. Deci până la ediția asta, toate acțiunile au fost susținute din buzunarul propriu. Asta ca un răspuns la întrebarea oamenilor. Măi, dar oare de ce face? Pentru că trăim vremurile despre care vă spuneam. De asta fac. Mi-e drag satul. Sunt de aici. De fapt, dacă ne uităm, cel mult a treia generație de încălțați suntem majoritatea. De ce spuneți de încălțați? Păi, așa s-a trăit. Exact, da. În spatele dumneavoastră deschide o uliță frumoasă, pictată recent. Da, este o vedere de pe ulița cealaltă pe care a pictat-o Marius Drohomireschi, polonezul. Și revenim la ceea ce înseamnă bucuria sufletului atunci când omul privește crâmpeie de viață din satul natal. Ce mai contribuie această bucurie în afară de cultură? Gândul că în viitor copiii ăștia care cresc acum și nu mă feresc să vă spun că nu știau nici să danseze românește, nu mai știau nimic. De un an și jumătate organizez cu un profesor din Făgăraș, care e de loc din Boholți, cursuri de dansuri populare pentru
copii. Este un om extraordinar, copiii au început să joace, dacă ați venit mâine îi vedeți și dansând, acum un an jumate nu știau nimic despre dansurile din Bolț. Și am zis, domnule, nu se poate. Deci nu mai avem chat, eu sunt convins că peste 5-10 ani o să fie o treabă extraordinară, cu toată lumea o să știe să danseze și să păstrăm obiceiul. Dacă ne uităm obiceiurile, dacă ne uităm credința, dacă trecem pe lângă biserică fără să... Nu mai știm cine suntem. Și în momentul în care te-a luat vântul, poți să fii și ciulinii Bărăganului știu de unde sunt. Un om nu mai știe de unde este. Până unde veți ajunge? Ce v-ați mai gândit că ați putea să mai faceți pentru Bohol și păi pentru Bohol? Intenția am spus-o mereu, pentru Bohol, pentru partea de artă, sper să organizez, dacă voi avea un răspuns pozitiv de la primărie și de la consătenii mei, într-o construcție care a fost cândva un hambar, să organizez acolo, să organizez un muzeu de artă. Nădăjduiesc să putem colabora și cu Muzeul Țării Făgăraș să facem un gen de secție, deși nu patrimoniul lor, dar ca să putem să o și promovăm, un muzeu de artă, ca să fie interesant pentru oameni, să vină oamenii să vadă Bolțul, iar cu economic, pentru că nu putem să stăm numai în tabăra de pictură, expoziții și asta tot, sper, după ce vor primi titlul de proprietate, nu mă feresc să spun, am spus-o peste tot, vreau să începem niște culturi de plante medicinale și aromatice, pentru că cer ceva mai puțină muncă pentru consătenii mei, mulți dintre ei necăjiți. E clar. Vreau totuși să-mi spuneți cum a pornit asociația Pro Boholz. De ce? De ce numele acesta? Și ce satisfacții personale v-a adus până acum asociația? Cum a pornit cu tabăra? Tabăra așa am numit-o Pro Boholz, gândindu-mă pentru Boholz să fac să tot ce se face e pentru sat, pentru Boholz. Asociația am înființat-o după a doua ediție, pentru că ne-am gândit să putem accesa niște fonduri, am făcut niște proiecte, n-am reușit niciunul, două proiecte am dat, niciunul n-am reușit, unul a fost și pentru sărbătoarea școlii de anul trecut, dar fiindcă mai am și eu niște alte venituri din activități de producție, finanțăm de acolo cu 20% din impozit asociația, într-un fel. De ce deci, n-au ieșit proiectele? Interesant. N-aș putea să vă spun de ce. Am fost destul de aproape de numărul, au fost și bani puțini. Probabil că nu s-a băgat în seamă importanța, nu atâta faptului că sunt că-i artă, ci importanța pentru localitate, pentru comunitatea de aici. Trebuie să vă spun că au venit acum sâmbătă, două săptămâni, au venit din București o pereche de tineri, fiindcă au văzut pe Facebook Pro Boholz, au văzut biserica, au văzut ce expunem, au venit să se cunune din București, în biserica din Boholz. Da, deci promovarea da, deci, e fantastică, începe să conteze. Speranța mea e că Boholzul va deveni greu, încet, un sat turistic interesant. Asta vreau, de fapt, să ajungem. Când om ajunge acolo, cred că mă pot odihni. Domnule Joanta, vreau să vă întreb cum i-ați găsit pe acești artiști? Cum îi aduceți? De unde îi aduceți? Deci, întâi trebuie să vă spun că eu sunt bolnav de această treabă de multă vreme. Deci, cam din anii 82-83 încep colecționez lucrări de artă. Nu numai din ce fac. Și cunosc foarte mulți artiști din România. Însă, sunt la Galați de 17 ani, și interesându-mă arta, i-am cunoscut la expoziții, le-am spus unora, domnule, aș vrea să organizez, gata, m-au ajutat și de aici unii s-au oferit pe Facebook, pe exemplu, l-a dat pe Lucian Prună, el mi-a trimis un mesaj că aș vrea să vină. Am văzut ce lucrează și am zis foarte bine. Sunt acum, v-am spus, sunt eu un argentinian care vrea să vină încoace, mi-a trimis lucrări, să le văd, să fiu...
Mi-e greu deocamdată pentru că costă foarte mult. Și din Polonia transport. E mult. Din Polonia au venit cu mașina. Polonezii am contactat printr-un prieten, care, un alt artist care a fost prezent în tabără, în două tabere, un sculptor, Liviu Adrian Sandu, care a fost coleg de facultate cu domnul Vasile Ndiu, cu Serge. Și așa ne-am legat și începem încet, la anul o să avem o bună, dacă, repet, dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, o să avem sculptori, un artist care lucrează mozaicuri. Deci ne gândim ca cu un an înainte cine apelăm. Deocamdată n-am avut încă, vom face până anul viitor un regulament de organizare și de selectare a oamenilor, pentru că încep să vină cereri multe și trebuie, nu eu sunt, că nu sunt priceput, încerc, îmi place arta, îmi place să privesc, dar nu pot să zic că sunt un priceput în ale artei și vreau cineva, unii dintre cei pe care îi cunosc, să-i rog să vină să facă analiza lucrărilor, să spună, să stabilească cine, neutri oameni, nu eu... Ca niște critici de artă. Da, exact. Noi am filmat toate tablourile. Dacă din materialele pe care noi le prezentăm, dacă din acest reportaj, dacă din vernisaj, cineva admiră un tablou și dorește să-l cumpere, poate să o facă și poate discuta direct cu artiștii. Deci, tabăra, condițiile de tabără sunt următoarele. Deci eu le asigur materialele de lucru, culori, pânze, toată treaba, cazare, masă, transport și oarecare divertisment. Am fost o seară la o stână, am umblat pe drumul țării, pe sub munte, între la sate, am fost la Sâmbătă, am fost la Șinca Veche. Deci încerc să le arăt, să vadă nu numai Bogul, să vadă și țara Făgăraș, să vadă cum arată locurile astea. Și condiția pentru mine este, dacă lucrările sunt de o anumită dimensiune, două lucrări trebuie să rămână în tabără, le aleg eu dintre cele lucrate. Dacă îmi plac și altele, ajungem la târg, negociem prețul, le plătesc și asta. În general am cumpărat, cam încă o dată de cât au lăsat. S-a făcut un patrimoniu cam de 200 și ceva de lucrări care sunt numai din tabără, din 5. Nu chiar, mint, 3, 5, cam 150 de lucrări care rămân rămase din tabere, dar, mă rog, eu am o colecție mult mai de 30-40 de ani de când mă ocup de treabă și pentru mine, personal, m-ați întrebat care e, câștigul meu este atunci când vin de la servici, obosit, eu lucrez și acum, de dimineața de la 8:30 până seara pe la 6-7 și atunci mă întorc acasă și ca să mă odihnesc iau un tablou, îl așez într-un loc unde mă așez într-un fotoliu și pentru mine este extraordinar. Mă relaxez, toate lucrurile arată foarte bine. De ce ați lansat o invitație oamenilor să vină să vadă Boholțul? Pentru că, și acum o spun cuvintele celorlalți, nu ale mele, pentru că eu v-am spus, eu sunt obișnuit cu Boholțul, este un loc extraordinar de frumos, sunt niște oameni de omenie, cum puțin cei care au rămas în sat, și mai sunt și cei care au venit unii, mă rog, niște oameni primitori, oameni care sunt gata, spun pe masă și sufletul, ca așa e oaspeților, și sunt niște oameni care înțeleg foarte multe lucruri, deși sunt niște țărani simpli. Inclusiv ce vedeți aici, lucrările astea de pictură, le apreciază, înțeleg niște lucruri. Dacă o să veniți mâine și vă rog să veniți la vernisaj, o să vedeți o lucrare care nu-i din. E rezultatul unei tabere de acum 2 ani. O să vedeți o lucrare pe care sper să vă placă. Mulți critici de alți au spus, domnule, asta e lucrare de Pinacoteca Națională. Vă vedeți. Cu Boholțul în sărbătoare la Sânzie. Așa, ca idee, sunt 40 de personaje absolut nu recognoscibile, ci reale, parcă trăiesc în această lucrare.
Cam asta e, ce să vă spun. Pe mine mă mulțumește, eu nu mă gândesc, sigur, nu dacă ar trebui să, dacă n-aș avea ce, n-ar avea ai mei, că eu mănânc puțin, deși nu arăt, așa. Deci, sigur că am grijă și de familie și de ceilalți, dar mie nu mi se pare niciun efort prea mare dacă vrei să faci ceva pentru ai tăi, pentru ai tăi însemnează nu numai familia mea, ci satul, comunitatea. Și până la urmă, tot în patru scânduri ne ducem. Vorbiți prea des de aceste lucruri, eu nu cred că e cazul. Așadar, invitația a fost făcută. Da. Și pentru toată lumea, pentru mâine, la ora 6, la Muzeul Țării Făgărașului, îi așteptăm cu drag, prieteni dragi, oameni dragi. Să vadă și să spunem data de 24 iunie 2016. 24 iunie 2016, ora 18, la Muzeul Țării Făgărașului, la Cetatea Făgărașului. Care înseamnă sărbătoarea de... Nu, vă spuneam de vernisaj, iar mâine, cine vrea să vină și cine vrea să vadă cum obiceiurile bolțenilor de sânziene, pentru că sânzienele sunt odată cu celebrarea nașterii Sfântului Ioan Botezătorul, care este și hramul bisericii, să vină să vadă cum se împletesc, cum se aruncă cununile, care sunt obiceiurile, copiii vor dansa și arate că au învățat ceva într-un an și jumătate. Sper să fie în regulă și invităm pe toată lumea care poate să fugă până în Bolț, în 10-15 minute din Făgăraș să ajunge cu mașina foarte ușor, să vadă un sat care încă își păstrează mult mai bine decât alte sate obiceiurile.